acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Apără-Te, Doamne, pentru biruință mulțumire, izbăvindu-ne din nevoia dușenție, născătoare de Dumnezeu noi robii tăi, ci ca uceia ce ai stăpânire-ne miluită, izbăvește-ne din toate nevoile, ca să strigăm ție, bucură-te, mireasă, pururea fecioară. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel Sfânt, care într-un Sfinț te odihnești, cel ce cu glas întrei Sfânt ești lăudat de serafim și slăvit de herubim și de toată puterea cerească închinat, cel ce dintr-o neființă într-o ființă ai adus toate, care ai zidit pe om după chipul și asemănarea ta și cu tot harul tău l-ai împodobit, cel ce dai înțelepciune și pricepere celui care cere, și nu treci cu vederea pe cel ce greșește, ci pui pocăința spre mântuire, care ne învecii pe noi, smeriții și nevrecii de robii tăi, și în ceasul acesta, asta înaintea slavei Sfântului tău jertfelnic, ca ți aduce datorită închinare și preaslăvire, însuși, Stăpâne, primește și din gurile noastre ale păcătoșilor, întrei Sfânta cântare și ne cercetează pe noi cu bunătatea ta, iartă-ne toată nouă toată greșeala cea de voie și cea fără de voie, sfințește sufletele și trupurile noastre și ne dă nouă să slujim ție cu cuvioșie în toate zile vieții noastre, pentru că cine prea sfinte, născătoare de Dumnezeu și ale tuturor sfinților care din viață au binecătuit ție. Că Sfânt ești Dumnezeul nostru și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor.
Sfântul Apostol Pavel citind.